Iar suntem aici la Berceni, aici la... Bă, What uite! the fuck, ăla bec? Bă, nu! Bă, nu! Bă, ce e la, mă? Trage! Trage! Băi, negru! Mamă, E sentry gun. Hai de pula mea! am venit pula Ce mea. Cum fugim de ăsta, bă? Cum fugim de șeful? Ne-o să arunci cu ceva în el. Nu face bro! Ia fiți atenți. Fiți atenți cum se Sorry. face. Ajutor. Bă, intrați repede pe aici dacă puteți. Așa trag și ea de Valorant să mă fut în ei. Ai camera la tine? Da. Băieții! Da. Ia scoin. Nu. Bă, ne vede ăsta iar. Mama, a murit unul, bă. Dar să mă piși pe ea de turetă. Oh, salut, salut! Salut. E ăsta aici după pereți. Stai bă că nu vă aud. Nu știu unde sunteți. Bă, dar mai Salut totul. Ah, Bă, nu știu să ies de aici. We are going back to the surface because my people. Da, și au murit echipa mea și nu înțeleg cum, adică... Hai să vedem ce au de declarat. Ce aveți de declarat, șefilor? Trădătorule! Am dat de 3 lipitori de... Ăsta care primea e un prost. What do you mean, you piece of...